Oxana, microfonul. Da. Merge. Da. Unde? Ce ați vorbit dumneavoastră despre probleme care mai avem în acest domeniu, prevederile care se propun, în ce măsură rezolvă și, dacă puteți să ne spuneți punctual, cum rezolvă, de exemplu, votul în diaspora, că am avut multe probleme, că nu toți au putut să voteze. Da. Cu raportarea financiară, adică dacă, în opinia dumneavoastră, prevederile care se propun, într-adevăr, rezolvă aceste probleme. Eu cred că răspund toate amendamentele, 400 am vociferat cifra de amendamente, răspund la problemele diasporei, sunt soluții tehnice, cum să politizăm, ne-am inspirat și de la colegii din România. Deci sunt soluții, trebuie să avem doar voință politică, criterii foarte clare unde și câte secții de vot deschidem, câte resurse mobilizăm și așa mai departe. Raportarea, da, și aici am spus la final că trebuie să capacităm Comisia Electorală Centrală, pentru că la momentul la Comisia apelează sau alte instituții, Să aibă mai multe nu să aibă mai multe capacități instituționale interne, da? Să aibă specialiștilor, haideți să spunem așa mai simplu, și ei să fie cei care fac analiza și o oferă Comisia Electorală Centrală pentru a lua o decizie. Reflectarea mass media, în fond, da, eu cred că o să răspundă la toate aceste probleme. Anul ăsta trebuie să votăm codul, în sesiunea în care ne aflăm, cred că prima lectură o putem face, și în sesiunea de toamnă, pentru că este un document mare, să votăm în redacție finală, 23, 24, 25, deja să aibă tot instrumentarul pentru a-l aplica. Vreau să vă întreb și despre ideea introducerii votului electronic. În ce măsură acest lucru este posibil și în câte perioade? Sună bine, sună frumos, deci trebuie să înțelegem ce înseamnă asta, pentru că când spui vot electronic, în mințile noastre pot să însemne lucruri foarte diferite. Deci noi vrem să vedem conceptul, vrem să testăm, vrem să ne asigurăm că este bine protejat și la un moment dat, atunci când vom avea toate aceste răspunsuri la întrebări, vom lua o decizie. Se propune votarea sâmbătă, ca să fie, nu duminică de sâmbătă. Din ce reționăminte? O să întrebăm și de conducerea cecului, dar... Bine, erau diferite idei. Și sâmbătă sau 2 zile de diaspora, mai erau și idei de astea. Delegat, dacă vorbim de diaspora, de regimul de sincer de sâmbătă, nu pot da o singură zi sau cez, duminică. Puțin de erau idei care veneau din Israel sau diaspora noastră din Israel. Dar lucrurile astea, anul ăsta trebuie să discutăm la părți, să vedem cum facem, cum securizăm, că aici era problema, bine, faci 2 zile de vot, dar trebuie să asigure securizarea buletinilor de proces între aceste 2 zile. Și mai vreau să vă întreb, vă rog, despre subiectul gazelor naturale. Știți, probabil ați văzut că Moldova Gaz va solicita, deja depus solicitare la Andrei privind majorarea tarifului cu aproape 60% reies, așa, cel puțin ei solicită. Cum vedeți dumneavoastră această solicitare, cât de justificată este și ce măsuri vor trebui să fie? Așteptăm să vedem ce spune Andrei, iar noi de la Parlament așteptăm să vedem ce ne spune Curtea de Conturi. Iată așa o mic anunț. Am înțeles că se apropie momentul în Curtea de Conturi, poate să vină și să ne spună rezultatele primului audit efectuat de Curtea de Conturi în istoria Republicii Moldova și a Moldovei gaz, fără gaz, ce s-a întâmplat în această instituție. Dar pe prima parte așteptăm decizia și analizele care o să le facă. Dar cam când ar putea fi rezultatele auditului de către Curtea de Conturi? Very soon. Dar aveți suspiciuni că acolo ar putea fi depistate anumite nereguli în urma acestor audit? Eu de la Moldova Gaz vești bune niciodată n-am avut, așa că... Dar credeți că această majorare de aproape 60% este cât de cât argumentată? Nu știu, să vedem argumentele. Care sunt argumentele Moldova Gaz? Nu sunt în domeniu ca să nu pot pronunța. O
să vedem ce argumente prezint ei, ce includ în tarif. Unii experți și analiști spun că ar fi poate o coincidență a doua zi. Reținerea postului lider socialist. Care avea el implicații aici? Nu. Unele sforțe. Bine, zvonuri pot să fie câte vreți. Noi așteptăm să ne spună ANRE-ul care este, cât de fundamentate sunt aceste solicitări. Ca ulterior noi să știm ce instrumente venim noi, statul. Spuneți-ne o propunere, venind la codul electoral, o propunere vizează ca membrii comisiei electorale să aibă statut permanent, să fie 5 membri sau 7 și o nouă modalitate de a-i numi. Da, este așa propunere. Noi am văzut lucrul ăsta și în România, experiența românească. Și asta vine cumva să profesionalizeze și să asigure o stabilitate în funcția membrilor Comisiei Electorale Centrale. Noi considerăm această propunere și da, asta ar da mai mult profesionalism, predictibilitate în activitatea Comisiei Electorale Centrale. Dar aceste amendamente care vor fi propuse, ele vor fi aplicate, să spunem așa, până la alegerile locale. Începând cu alegerile locale, și în cazul în care Parlamentul, spre exemplu, ar efectua o reformă teritorială administrativă, cum va colabora aceasta cu aceste modificări? Sau? Eu zic așa, mai multe lucruri o să fie clare la capitolul alte reforme anul ăsta. Da? O să fie tranșate anul ăsta. Și bineînțeles, ele trebuie coordonate. Bineînțeles că ele trebuie coordonate, dar aplicabilitatea noului cod, eu îl văd începând cu alegeri locale. Să înțeleagă și lumea, pe lângă cele 70 de pagini de noi reglementări, ce se schimbă, de fapt, la modul practic. În primul rând venim cu o viziune nouă privind componența și mandatul Comisiei Electorale Centrale și a organelor de teritoriu în sensul următor. Bună ziua! Spuneți-ne, domnul Litvinenko, pe scurt, cum ați văzut aceste modificări care au fost prezentate de către Comisia Electorală Centrală, un draft, un proiect nou al codului electoral? Sunt mai multe propuneri, l-am întrebat pe domnul Grosu legat și din nou modalitate de numire a componenței Comisiei Electorale Centrale. Vor avea statut permanent membrii CEC, așa cum există în alte state. Se va reduce pragul electoral pentru candidații independenți la alegerile parlamentare. Acum el este 2, va fi 1% pentru a accede mai multe persoane. În general, este bine că noi modificăm codul electoral destul de des, sau nu? Deci este bine că are loc această discuție, pentru că codul electoral conține într-adevăr mai multe lacune care au fost semnalate de-a lungul timpului și de actorii politici electorali, și de societatea civilă, și de Curtea Constituțională. Și este bine că aceste probleme urmează a fi remediate. Acum, referitor la conținutul propriu-zis, noi ne vom expune, evident, pentru că este în mare parte produsul asumat de Comisia Electorală Centrală. Eu înțeleg că ei au făcut un efort pentru a găsi acel echilibru între toate opiniile care au existat. Urmează să vedem, ne vom expune și noi și, într-un final, Parlamentul va decide cu privire la oportunitate, pentru că sunt aspecte care țin exclusiv de oportunitatea care o determină legislatorul. Inclusiv componența Comisiei Electorale Centrale, care poate fi și asta sau formula care o propune Comisia Electorală Centrală prin acest draft. Pragul electoral va rămâne Pragul electoral pentru partide. Este o chestiune de oportunitate politică. El era 6%, dacă vă aduceți aminte, în 2019 noi l-am redus la 5%. Sunt state unde pragul
este și mai mare. Sunt state puține de altfel unde pragul este mai mic. Israelul a peste 2%. Deci Parlamentul urmează să decide. Da. La etapa respectivă, noi am considerat atunci că 5% este o formulă echitabilă. Eu cred că putem să analizăm Compromis. între 4 și 5%. Noi am avut, dacă nu greșesc, 4% în lege, dar nu prea a fost pus în aplicare, pentru că legea s-a modificat înainte de alegeri. Bine, și cu candidați independenți la parlamentare? Sunt nuanțe aici care trebuie analizate aceste nuanțe cu privire la pragul ăsta de 1%, au fost, dacă nu greșesc, 3%, până au fost la 2%. Pornim și de la esența parlamentarismului, ce înseamnă deputatul de parlament. În parlament trebuie să existe o majoritate sprijini un guvern și respectiv esența sau un element definitor al democrației parlamentare sunt partidele politice din punctul meu de vedere, dar asta așa ca comentariu general, fără detalii foarte concret cu privire la pragul concret care urmează să fie aplicat. Și ultima întrebare, spuneți-ne cum ați văzut dumneavoastră învinuirile aduse de procurori, fostul președinte Igor Dodon, sunt acolo vreo 3 sau 4 capete de acuzare. Mulți juriști vorbesc, sau experți vorbesc despre faptul că va fi complicat pentru procurori să demonstreze în instanță aceste capete de acuzare. În general, cum le vedeți? Vă răspund probabil că întrebarea asta va veni și la... Da. Bună ziua! Imediat. Mă gândeam să fac asta. Un proiect de lege foarte important. Puteți să ne auziți aici. Eu vreau să vă întreb despre aspectul verificării raportării financiare. Ce de fapt se va schimba datorită acestor modificări? Cum vor fi verificate? De punctul meu de vedere, noi avem prevederi la finanțarea partidelor, prevederi nu rele, încă din 2008 ane prezent. Problema cea mai mare la noi este că aceste prevederi de regulă au fost lăsate doar la nivelul literelor de lege și nu au fost puse în aplicare. Și cel mai important, dincolo de ceea ce este indicat în lege, este să asigurăm acel cadru necesar pentru ca organul electoral central, Comisia Electorală Centrală, de o parte, dar și alte instituții, să aibă tot instrumentarul necesar pentru a pune în aplicare cele prevederi care se referă la finanțarea partidului. Deci dacă vorbim despre plafoane, aceste plafoane trebuie respectate, dacă cineva încalcă aceste plafoane, lucrul ăsta trebuie sancționat. Dacă vorbim de plafoane generale, cineva trebuie să calculeze nu doar ce declară partidul în rapoartele financiare, dar și ce este în realitate. Am avut foarte multe situații când partidele declarau în raport o sumă, dar în realitate aveau cheltuieli mult mai mari, 10 mult mai mari. Am avut situații când un concurent electoral a depășit de 10 ori plafonul stabilit. 2018 a fost concurent electoral la alegerile locale parțiale într-o localitate unde a depășit de 10 ori. Și cu toate acestea nimeni nu a sancționat. Da, spuneți, vă rog, modificările care se propun acum în nou cod electoral, cum vor putea să ofere mai multe instrumente pentru Comisia Electorală Centrală? Trebuie să fie indicate expres atribuțiile CEC-ului în acest domeniu, eventual atribuțiile altor instituții. Legea trebuie să prevadă că Comisia Electorală Centrală dispune de personal suficient pentru a face, pentru a putea să asigure realizarea acestor prevederi legale și tot așa mai departe.
despre înregistrarea concurențelor electorale, despre proceduri de înregistrare a blocurilor. Știu că este acolo o schimbare, că blocul electoral va putea fi înregistrat doar de Comisia Electorală. Așa e. Adică despre... Acum tot blocul electoral Da? se registrează Adică, doar de dar către nu se comisie. schimbă nimic, înseamnă că în ceea ce ține de înregistrarea concurențelor electorale, aici, în opinia dumneavoastră, trebuie să fie anumite schimbări, că cine va avea acces la. Erau aspecte care necesitau schimbări, inclusiv modul de colectare a semnăturilor, cum se verifică aceste semnături, dacă vorbim de un scrutin prezidențial sau un scrutin unde se colectează semnături. Sunt multe elemente care urmează a fi îmbunătățite. Acest document, de câte înțeleg, este produsul compilării propunerilor care au venit din societatea civilă, analiza adreselor Curții Constituționale, propria analiza Comisiei Electorale Centrale și opiniile formulate de către actorii politici sau actorii electorali care participă în campanie. Eu vreau să vă întreb la alt subiect, despre faptul că, adică ceea ce se întâmplă în jurul reținerii lui Bărdătun, ați văzut mai multe reacții despre faptul că procurorii ar acționa ca în anii precedenți, justiția civilizată și mai departe. Dumneavoastră, cum vedeți toate procedurile care acum sunt? Da, și referitor la cele 4 capete de acuzare. Noi am promis în alegeri vom face dreptate. Respectiv, lucrul ăsta vom ajunge în situația în care noi să ajungem la realizarea acestui destinat. Asta e comentariul general, nu se referă la acest caz. Acum, în privința cazului pe care dumneavoastră l-ați menționat, dar și în privința oricăror cazuri care vizează oameni politici, vreau să spun doar atât. Niciun politician nu are imunitate. Legea trebuie să fie aplicată față de toți, indiferent de unde este și de ce statut este. Sigur că sunt două lucruri care sunt extrem de importante pentru a garanta că procesul este unul în fața societății în special, este unul credibil, în primul rând transparență maximă, deci procurorii trebuie să comunice tot ce pot comunica, absolut tot. 2. Respectarea tuturor prevederilor procedurale, garanțiilor stabilite în lege, ca literă și ca spirit. Acum se respectă aceste cerințe? Eu nu... Și abia ieri au fost făcute anumite lucruri. Am spus-o și ieri, noi, ca Minister al Justiției, vom monitoriza ca aceste proceduri să fie respectate și vă asigur că în momentul în care vom vedea că nu se respectă aceste proceduri, noi vom Președintele Bărdătun a declarat pericolul democrației, adică să luați un politic și să luați galbenă. Cum răspundeți la aceste acuzații? Sigur că fiecare actor politic declară aceleași lucruri. Este dreptul lui de a își organiza apărarea așa cum consideră el necesar. Ce să comentez opinia lui cu privire la caracterul politic sau nepolitic. Da, capetele de acuzare, cele 4 capete de acuzare, ele sunt pertinente, sunt... Nu pot expune cu privire la fondul cauzei pentru că nici nu-l cunosc și nici nu sunt în măsură să dau comentarii.